Așa. Nu se desface, mami. Ne ține-l de coadă. Bravo, bravo. Hai, urcă-te în patele meu. Că eu te duc să te uci în patele tău. Nu sărim în pat. Nu sărim că ne lovim. Hai să ne urcăm amândoi pe Dina. Hai să ne urcăm în pat. Hai să ne urcăm amândoi aici pe Dina. Tu te uiți în patele meu. Urcă-te în spate. Laurențiu, acolo în spate, în spate la Cristiana. Cum te urci acolo, în spate? Așa, tu îl ții de coadă, bravo! Opa! Opa! Acum îl tău. Țin de coadă. Mă țin. Stai acolo și Cristiana ține de coadă, da? La engleză cum faci? Ce faci? Mami, ce faci? Mami, am bucătărie. Pe lăbase. Acum e pe un... Am citit un... Acum ne mai jucăm puțin. Dar uite, Dana plânge că nu mai are calea. Plânge. Hai, urcă-te și tu în patele meu. Hai, urcă-te în patele meu. Urcă pe patele meu. Urcă-te în spate la Cristiana. Acolo. Încet, încet. Numai nu sărim, da? Să nu vă loviți unul de altul. Nu am tu. Nu am tu. Bravo. Facă ciușuleți. Acum trebuie să le punem puțin. Puneți acolo în cutiuță, ursuleții. Hai să le punem amândoi. Hai să adunăm ursuleți. Facă, rupe. Nu se rupe, mama, nu-i voie. Da. Bravo. Ce-ai găsit acolo? Ce-ai găsit O acolo? casă. A găsit. Arată, Hai, arată. patele meu. Ok. Urcă în patele meu. Urcă în patele meu. Dar unde-i? Toate casa lui. Toate casa. Ai căsuța lui Păpuș, mama. Ate unde? Tac. Este bușii. Este bușii. Atacuri. Bravo. Facem o pauză ca să fim colorinți în camera. Mă rupe. Nu se rupe, nu-i voie. Mai unul. Nu-i voie, mama. Lasă-mă și pe mine să dau nodiu.
Bravo!